Sunt frumoase. Atenție la ochi, mă rog, să nu scoateți capul în față, da? Ce pasăre e? E greta mare albă. Greta mare. Mai da, copii e greta. Nu, e stârc cenușiu. Stârc. Stârc cu cenușiu, sau cu stârc. Vulturul podal. Exact pentru cor. Uite aici e pică creanga asta cu stării. Da, da, pe domnul albastră. Este o pădure formată după retragerea mării. Marea s-a retras și o găsim la 28 de kilometri în direcția aceea la Sulina. Cai sălbatici sunt undeva la peste 2000 de cai sălbatici în tot Grinduletea. Cam 500 dintre ei trăiesc aici în zona rezervată, în zona preșmuită, iar restul sunt în afara ei. Ei se adună aici la groapa aceasta, se mai adapă cu apă, se mai bălăcesc, de aceea sunt foarte mulți în zona asta. Caii sălbatici de obicei să se găsesc sub formă de herghelic, cum ați văzut și pe drum. Fiecare harmăsar are herghelia lui de iepe. Un harmăsar poate să țină la 7-8 iepe. Din cauza că este sol nisipos și avem și un strat de sărătură la 2-3 metri dacă săpăm, pomii, chiar dacă au rădăcină picotantă, ei nu și-o pot băga foarte adânc. Ca pom în pădure predomină stejarul, cum e acela dărmat, trasnul, de aici, care este lângă noi, și în partea cealaltă avem plopul alb. Are scoarță albă, de aceea se numește plopul alb. Plopul alb este unul dintre cei mai afectați pomi pe timp de iarnă, chiar și pe timp de vară, de cai sălbatici. Nu este o pădure compactă, adică nu e doar pădure, ați văzut, este pe pâlcuri. Acele pâlcuri se numesc asmace. Dați cu apă în caz că seacă la foc. Da. Mai venim noi localnicii, că nu avem voie să intrăm acordinița și mai săpăm la lopată, în caz de seacă. Dați aici, este curpenul de pădure sau cum îi se mai zice, vița de vie sălbatică. Ea se prinde tocmai de jos, de lângă rădăcina pomului. Sfântul Gheorghe și cea de la Letea au fost aceeași pădure. Doar când s-au săpat cele trei brațe, se spune că l-au despărțit. Bun, uitați, ăsta este stejarul secular din spate.
o să vedeți că este jumătate din el uscat. Dacă vă uitați în vârf, sunt niște suflete. Acelea sunt vâsuri parazite care usucă ramul. Hai! Aș veni primii! În casă de prăjuire. Vorbeam și eu. Ajungi? Păi ce? Deci asta e ciorba, nu? Da. Și o punem peste... Puteți să o puneți peste pește sau gen Taramura. țin așa ca să faceți Deci plachie, plachie. lângă trei o buboară și după aia mai discutăm. Ăsta e farul din toate pânzele sus. Plaja este aici undeva în dreapta, în spate. O să ne întoarcem. Acum am intrat în mare.